din cuvântul tău. Te invităm să fii prezent cu noi, să ne binecuvântezi cu multă înțelepciune, să înțelegem vremurile pe care le trăim. Binecuvântează, te rugăm în mod special pe fratele Elvis cu Duhul tău cel Sfânt și cu înțelepciune de la tine și prezența ta să o simțim cu toții. În numele lui Iisus te-am rugat. Amin. O să facem niște importante fundamente generale pentru conducere. Asta facem astăzi. Dar data viitoare o să studiem o parte din Scriptură. Există un pasaj. Știți că Biblia este împărțită, dacă vreți așa, părți sau porții, care în ebraică se numesc parashat, Hashavua, sau porțile săptămânale, dacă vreți tradus. Da? Asta înseamnă porțile săptămânale. Părțile săptămânale, cam așa. Și porțile acestea săptămânale, făcute de Ezra, apropo, că Ezra le-a organizat în felul ăsta, una dintre porții se numește Yitro. Este numită după socrul lui Moise, care în Exod, în capitolul 18 la 20, este Parashat Yitro. Adică acolo este între sabatul al 3-lea și al 4-lea în luna Shevat. Așa este împărțit. Acolo se studiază Yitro. Da? Și Parashat Yitro este Exod 18 la 20. Dar eu vreau să studiați în mod deosebit și anume, citiți Exod capitolul 17, care e un fel de introducere, dacă vreți, sau povestea înainte de asta, ca să știți cam ce s-a întâmplat, unde era. E capitolul 19. Capitolul 19 este istoria de după. Au ajuns la Sinai. Mă rog să înțelegeți că asta e înainte de a veni legea, înainte de a veni toate lucrurile astea, asta e mai înainte. Ăsta e și motivul de ce toți spun că este o temă importantă și lumea nu știe cât de importantă este. Asta vine înaintea legii. Înainte să fie lege, trebuie să existe un context în care legea funcționează. Cum este aplicată legea? Cine o face? Cine? Cum? Ce? Aplică. Legea vine după aia, întâi vine o structură în care această lege să activeze. Așa că asta face Dumnezeu întâi. Capitolul 18 este esențial aici. Da? În plus de asta, recomand, o să studiem Noul Testament după aia. Deci prima parte, acum o să facem niște informații generale, dar apoi o să vorbim despre Parashat Yitro, partea unde tema aceasta este introdusă în Biblie, dacă vreți așa, scurt înainte de darea legii. Da? De fapt, și darea legii, capitolul 20, face parte din judecata aceasta, pentru că legea vine ca să fie judecată și punerea judecătorilor este pusă în capitolul premergător, în 18-19. Da? Apoi aplicațiile care sunt făcute în Vechiul Testament și în Noul Testament, care noi nu le ținem cont deseori, este rolul celor care sunt puși în judecăți și cum funcționează. Ok? Să vedem cum exemplifică Biblia, cum se funcționează ca judecător în Israel și ce rol au administratorii împărătești în împărăția lui Solomon, de exemplu, și mai departe, sau în alte locuri în Scriptură. Pentru acum, actual, aș vrea să ne gândim un pic general despre structura organizației societății, respectiv bisericii, și apoi să înțelegem treaba aceasta într-un context biblic. Acum, probabil că nu știți exact la ce mă refer, dar nu e nicio problemă, o să se clarifice în timp ce studiem.
Pentru ca să înțelegem, vreau să mergem într-un pasaj biblic care este foarte important. Anume, în Deuteronom, capitolul 32, cântarea lui Moise. Înainte să ne apucăm să studiem capitolul ăsta și să ne uităm un pic la ce scrie acolo, aș vrea să țineți cont de felul cum pământul a fost făcut. A fost făcut de Dumnezeu, după care pământul, căzut în păcat, este împărțit. Când e asta? Știe cineva? Când e împărțit pământul? Când s-a născut Pereț. După potop. Perez. Și unde exact este Perez? La turnul Babilon atunci. E că înainte de turn. Înainte de asta. Este menționat înainte de asta, dar el vine cam pe timpul ăla, dar el este menționat înainte. El este menționat în capătul capitolului 38, la sfârșitul capitolului. Capitolul 38. Iuda și Tamar. Povestea aia. După povestea lui Iuda și Tamar, se povestește seminția care îi reiese din treaba aceea și acolo este menționat Pereț. Atunci s-a împărțit lumea. Deci pe timpul lui pământul s-a împărțit. Asta este scurt după potop, la vreo 250 până în 300 de ani după potop. Adică scurt, în context mai... Nu, în toată istoria pământului, dacă vreți, este scurt. Dar este după potop, după un timp. În acel timp, planeta noastră, cum susține și Ellen White, a fost un singur continent care s-a împărțit apoi în bucăți. După cum puteți vedea, s-au despărțit acele bucăți. Mișcările vulcanice care au avut loc pe pământul acesta au făcut totul bucăți. Al doilea lucru care s-a împărțit și s-a executat de Dumnezeu acest lucru este împărțirea care Dumnezeu o face între popoare. Când este asta? La Babilon. Babilon. În orașul Babilon, când ei au fondat cultura de acolo, că vor să facă un turn până la cer și așa mai departe, și apoi a împărțit pământul prin faptul că le-a dat la fiecare alte limbi și ăștia nu mai puteau să se înțeleagă. Însă, vreau să înțelegeți așa, dacă vă uitați la capitolul 10 din Geneza, se menționează 70 de popoare care sunt existente de la toți copiii lui Noe. Cei 3 copii ai lui Noe sunt menționate 70 de popoare, urmașii lui Noe. Tot pământul de descendență are descendență de la unul dintre aceste 70 de popoare care există. Ok? Aceste 70 de popoare sunt împărțite. Și apoi ajungem în împărțirea aceasta la cântarea lui Moise, care în mod profetic ne explică cum este pământul acesta organizat, dacă vreți așa. Acum există o menționare în capitolul 4 în Geneza, imediat. În capitolul 4, Cain îl omoară pe fratele său. Da? Și este o discuție între Cain și Dumnezeu, unde Dumnezeu spune, păi, unde-i fratele tău? Și el spune, nu știu, dar eu sunt, ce sunt eu? Ocrotitorul lui? Deci ăsta e contextul, ocrotitorul fraților. Ocrotitorul fraților, asta nu este, apropo, rolul dat de Dumnezeu la un om. Nu este, dar este rolul care și l-au luat. Uitați-vă la politicienii de astăzi. Ce rol și-au luat? Păi ei îți spun cum trebuie să te comporți ca să te infectezi, trebuie să te injectezi cu nu știu ce, trebuie să faci nu știu cum, trebuie să porți maște, ei te ocrotesc, na. Să vezi numai cum te ocrotesc până în pat, în somn. Așa. Tot poți să te încrezi în totalitate în ei. Ei au grijă de tine. Cain spune, eu sunt pasnicul lui? Nu mă întreabă. Și apoi vine blestemul pe care îl dă lui Cain, Dumnezeul. Și îi spune așa că dacă tu o să plantezi ceva, nu o să-ți mai dea ce vrei tu. O să fii fugar pe pământul ăsta.
Și când zice, pedeapsa mea este prea dură, nu pot să o duc așa. Deci nu pot să suport așa. E mult prea dur ce faci tu. Astăzi mă trimiți de pe terenul meu și trebuie să-mi ascund fața, să fiu fugar pe pământ. Și o să meargă în felul următor. Dacă mă găsește ceva, mă omoară. Și Dumnezeu spune nu, pentru că cine îl omoară pe Cain, atunci o să fie răzbunat de mine de 7 ori. Și apoi i-a făcut un semn ca să-i dovedească că el o locutește, cu semnul ăla al lui Cain. Și a plecat în fața lui Dumnezeu și a locuit în țara Nod, înspre est de la Eden. Și apoi se povestește despre urmașii lui Cain. Dar Cain, uite ce a făcut, În versetul 17, dacă vă uitați, haideți cu mine în capitolul 4 în Geneza și să vă uitați cu mine și apoi mergem mai departe. Geneza 4, versetul 17 mai departe, da? Hai să mergem pe românește ca să se poată înțelege. Cain s-a împreunat cu nevastă sa, ea a rămas însărcinată și i-a născut pe Enoch. El a început apoi să zidească o cetate și a pus acestei cetăți numele fiului său Enoch. Te rog să împarți ecranul. Nu am împărțit ecranul, deci nu vedeți. Scuzați. Hai să împart ecranul, că altfel nu vedeți nimic. Îmi pare rău. Asta e de ce nu vedeați. Ok. Așa. Ia spuneți, acum se vede? Danke. Bun, asta e. Deci Cain s-a împreunat cu nevasta sa, a rămas însărcinată și a născut pe Enoch și el a făcut un oraș după numele lui fiului. Asta a făcut. Acum, întrebare. Ce e nevoie ca să faci un oraș? Să nu vă imaginați că e o chestie simplă. Adică să convingi nu știu câți oameni să locuiască la oaltă. Și să-l organizezi cumva, că trebuie să funcționeze cumva. Trebuie să existe o ordine în orașul ăla. Cum e organizat un oraș? Cum se face? O societate. Cain a fost primul care a făcut treburile astea pe pământ, să știți. Un guvern. Cain a fost primul. Atunci, întrebare. Dacă Cain a fost primul, e o treabă bună sau e o treabă rea? Haideți. O treabă rea. Planul lui Dumnezeu nu așa a prevăzut să fie treburile, dar așa au fost după căderea în păcat. Deci așa au fost după căderea în păcat. Și însă, acest experiment al pământului, să zicem așa, care este experimentul păcatului, nimic altceva, există sancționat de Dumnezeu, adică Dumnezeu permite acest lucru, să existe acest experiment, dar el există totuși sub anumite controluri dumnezeiești. Înțelegeți? Adică nu există un experiment fără niciun control unde fiecare face ce vrea. Nu, Dumnezeu dă un context și permite anumite lucruri și anumite lucruri nu le permite. Rezultatul final al experimentului Cain îl vedeți în Lamech, urmașul lui între a 6-a generație. E primul bărbat cu 2 neveste și el nu omoară cu păreri de rău, ca Cain. Nu, el dacă omoară, o face cu intenție, fără nicio remușcare. Acest context legal sau societatea este organizată într-un anumit fel, anumite părți are. Este mitul fondator al lui Atena sau al oricărui oraș grecesc sau al oricărei civilizații, dacă vreți. Cineva a fondat această civilizație, i-a dat principiile de bază pe care sunt zidite regulile unei societăți, cum e organizată, ce entități există din punct de vedere legal, cine conduce, dacă sunt gremii sau cum. Înțelegeți? No. Aici, dragilor, se discută nu numai cum este structurată biserica, ci cum este structurată biserica în contrast cu lumea sau o societate lumească. Adică un oraș, un stat, un guvern de stat, cum este organizat. Toate astea sunt aici în cadru discutat. Exemple biblice sunt.
Problema este că o mare parte din creștinism a declarat că toate legile civile pe care Dumnezeu le-a făcut sunt anulate. Așa că nu le mai studiază nimeni și nu se interesează pentru ce a vrut Dumnezeu să facă. Pe când David zice, dă-mi, Doamne, cinstea să înțeleg ce principii ai pus tu și să te laud din cauza asta. Adică laudă pe Dumnezeu pentru că știi că Dumnezeu a făcut o treabă extraordinară, a știut ce face. Când a organizat societatea Israelului după modelul pe care el l-a dat lui Moise, a făcut ceva extraordinar. Pentru că a modelat cerul pe pământ. Numai că lumea nu a înțeles așa. Nu. Într-un context, acum vreau să înțelegeți, problema principală în toată treaba aceasta este următoarea. Un guvern este opresiv prin natura lui. Nu are cum să nu fie. Adică constrânge anumite lucruri. Nu îți dă toate libertățile care le ai fără guvern. Dacă era anarhie, ai toată libertatea, faci ce vrei și după aia, asta e. Na. Dar un guvern nu este așa. Anarhia nu este voința lui Dumnezeu. Deci să înțelegeți, nici în biserică dorința lui Dumnezeu nu este anarhie, să nu fie nicio ordine și nicio structură. Dar care este structura pe care Dumnezeu o pune? Bineînțeles că structurează, adică dă un anumit control, dacă vreți. Deci ia din libertate, prin natura ei, e normal să ia din libertate, este clar. Reduce libertatea, dacă vreți așa. Dar până unde? Asta e chestia. Până unde reduce libertatea? Unde este dorința lui Dumnezeu să intervină societatea sau, dacă vreți, biserica și să zică, băi, până aici, de aici încolo, stop. Și de unde încolo este responsabilitatea individuală de a fi cum trebuie să fii. Și nu responsabilitatea altuia să te constrângă să fii cum ar trebui să fii. Care e partea personală și care e partea societății să se reguleze? Înțelegeți, da? Există niște legi generale care sunt aplicabile pe nivelul societății și există niște legi specifice care se aplică acasă, să zicem așa, în casă. Adică moralitatea nu este regulată. Moralitatea este însămânțată ca învățătură acasă, de tata, mama, de felul cum ai crescut, de cum ai învățat să umbli ca copil cu alți copii. Mai departe. Și ai învățat și tu să te socializezi. Și când ai fost socializat acasă, ai învățat. Inconștient, dar ai învățat cum este structurată o societate, ce entități există în această structură care trebuie respectate. Înțelegeți? Asta este acum tema. Deci, dacă vă uitați la ce a făcut Moise în Israel, asta este ce să fie în data viitoare, da? Capitolul 18 din Exod. Dar în Deuteronom, dragilor, mergeți cum e în Deuteronom, capitolul 32, vreau să înțelegeți un context mai larg. Dumnezeu ne explică ceva. Tot capitolul ăsta este cântarea lui Moise, care este profetică, adică există două părți care sunt cântarea lui Moise. Există o dată în Exod și există o dată în Deuteronom. Partea din Deuteronom este profetică, este împlinirea profetică, ce este povestea istorică despre Israelul istoric și este povestea istorică profetică despre Israelul spiritual. Bun? Deci tema aici este pământul acesta, istoria lui, în profeția totală și în specific în legătură cu poporul lui Dumnezeu. Ia uitați-vă cu mine. Luați aminte ceruri și voi vorbi. Ascultă pământule cuvintele gurii mele, că ploaia să curgă învățăturile mele, ca răua să cadă cuvântul meu, ca ploaia repede pe verdeață, cu picături de ploaie pe iarbă. Căci voi vesti numele Domnului. Dați slavă Domnului nostru. Asta e primul punct. Dați slavă Dumnezeului nostru.
El este stânca, lucrările lui sunt desăvârșite, căci toate căile lui sunt drepte. El este un Dumnezeu credincios și fără nedreptate. El este drept și curat. Deci vedeți că primul lucru este fundamentul care îl pune aici. Este ce? Este dreptatea lui Dumnezeu. Este faptul că Dumnezeu când face un lucru, face lucruri desăvârșite, cum zice versetul 4, da? Face lucruri extraordinar de desăvârșite. Apoi, contrastul, da? Ce se întâmplă cu oamenii? Ei s-au stricat. Netregia copiilor lui este rușinea lor. Neam îndărătnic și stricat. Poporul este stricat. Aici vorbește despre poporul Israel sau despre cine? Toți oamenii sunt stricați. Și apoi întrebare. Pe Domnul îl respectiți astfel. Popor nechibzuit și fără înțelepciune nu este el. Oare Tatăl tău care te-a făcut, te-a întocmit și îți dă ființă? Și ți-a dat ființă? Deci, versetul 7 ne indică că dacă vrei să înțelegi treburile astea, trebuie să te uiți la istorie. Istoria, adică aduți aminte de zilele din vechime. Uite-te la istorie. Socotește anii. Vârstă de oameni după vârstă de oameni. De ce să socotești anii? Hai să vă spun o treabă. Dacă faci tu un model de cum trebuie să funcționeze o societate, cât timp ține treaba asta? Adică tu faci un model și zici, uite, așa ne organizăm. Ăsta e rege, ăla e nu știu ce, ăla e așa. Ok. Treaba asta merge pentru generația aia. Dar după aia moare regele și apoi ce se întâmplă? Trebuie să există o funcție care e mai importantă decât funcționarul din funcție. Adică poziția regelui trebuie să fie păstrată în ciuda faptului că regele moare. Adică trebuie să existe moștenitori, trebuie să existe o structură după cum se alege moștenitorul, o ceremonie care în mod oficial introduce acest nou rege și continuie sau garantează continuitate în această organizație mai departe. Legile care există trebuie să fie aplicate între generație în următoarea generație și mai departe. Și această progresie, dacă vreți așa, duce undeva. Deci până când ține? Cât ține o societate? Cât ține? Haideți. Ce vă gândiți? Haideți. Dați un exemplu, dacă știți, împărății care au ținut mult. Haideți. Cine știe? 200 de ani. Cine, dragă? Până când apostazia, Dumnezeu decide că trebuie să fie înlocuită cu o altă formă de guvernământ. În jur de 450 de ani. Imperiul Roman a fost de pe la 500 și ceva până pe la 1700, ceva de genul. Imperiul Roman, la ce te referi? Pentru că Imperiul Roman are 5 perioade în total, dar la care? Te referi la Imperiul Incipient, când era încă nu Imperiu, ci Republică, sau la incipient, în prima fază. Deci în Republică. Aia când începe, știi? Pe la 500, anii 500, ceva de gen, dacă nu mă înșel. Sper să nu greșesc. Da și nu. În anii 500 s-a fondat ca stat independent al lor. Problema este că modelul de guvernamentare, cum s-au organizat ei mai târziu, nu a fost format atunci, ci a fost format mai târziu, al 270 înainte de Hristos, aproximativ. Și a ținut pentru un timp, pentru nu prea mult timp, dar destul de mult timp. Pe timpul lui Hristos însă, deja există alt model, este imperiu. Deci nu mai este aceeași guvern, este alt guvern. Deși aceeași entitate istorică este Roma, Roma nu mai este aceeași animal care l-a fost înainte. Este altă fiară. Are alte legi, alte principii, alt stil de conducere și așa mai departe, da? Deci de acum încolo există un împărat care este primus inter pares și așa mai departe. Asta este din anul 31 înainte de Hristos, când Octavianus, adoptivul lui Cezar, care este numit mai târziu Augustus, da?
El și-a lăsat numele lui propriu, Octavianus, și a acceptat numele la tatăl lui, în cinstea tatălui său adoptiv, Cezar. Așa că îl cheamă Cezar Augustus după ea. Conform profeției, vreau să spun că Daniel spune, inspirat de Dumnezeu, că va conduce cu mână de fier Roma și pe principiul ăsta am mers, că cea mai lungă împărăție, cam asta era întrebarea. Este cu adevărat cea mai lungă, dar nu durează atât cât ai crezut. Cât durează? Dacă vă uitați în Daniel, capitolul 11, durează exact un timp, adică un an profetic, ceea ce înseamnă 360 de ani în total, de la anul 31 până la anul 330 după Hristos. În anul 330 după Hristos, ce s-a întâmplat? Dacă nu mă înșel, s-a divizat parcă Constantin, ceva de genul. Sub Constantin, împărțirea a avut loc înainte deja ca experiment, dar structura oficială încă tot era aceeași, dar în anul 330 s-au împărțit oficial împărția în două. Și există în fiecare împărție altă structură, sub controlul celor care ei îi numeau Cezar sau Augustus. Fiecare era un fel de 4 conducători în toată Roma atunci. 4. 2 care sunt moștenitori, dacă vreți așa, și 2 care, adică 2 conduceau și 2 moștenitori. Și alipirea păgânilor la creștinism, deci practic introducerea păgânismului în creștinism, asta cum am numit eu? Asta e altă treabă. Nu vorbesc despre asta acum. Nu vorbesc despre creștinism sau păgânism. Eu vorbesc despre cum este organizată societatea. Cum funcționează. Da, în Roma există 2 consuli, există nu știu câți edili, există 2 questori, există nu știu ce. Înțelegeți ce vreau să spun? Și aia următoarele roluri și apoi dacă se întâmplă asta, atunci se întâmplă asta. Cum e organizată societatea aia? Apoi cum e organizată Atena? Păi uite, Solon a propus că trebuie să fie uite așa și așa și nu știu câte departamente și din departamentele respective se împarte votul. Deci vreau să înțelegeți fiecare structură de genul acesta, cât ține. Au făcut aia organizații. Dar cum am spus, profetic, cel mai lung care a ținut o împărăție vreodată este Roma și, apropo, lista care o dă Daniel în capitolul 2, respectiv în capitolul 7, este lista cu cele mai longevive împărății. Bineînțeles că există dinastii, cum a fost dinastia Matani din India, din nordul Indiei, care a ținut 1800 de ani aproape. Dar în tot timpul ăla și-au schimbat, tot la vreo 200 maxim de ani, și-au schimbat modalitatea de cum e organizată societatea. Adică nu au fost aceeași treabă tot timpul. Au fost diferită tot timpul. Ați înțeles? Să știți că nu e așa de ușor să produci un sistem care ține. E ușor să organizezi un grup și să spui, uite, așa suntem organizați. Foarte frumos. Dar cât timp ține asta? Până lumea e nemulțumită cu modalitatea asta și mai vrea altceva. Na. Și zice, gata, revoluție, schimbăm ceva. Și restructurăm, organizăm nou, facem nu știu ce, reforme, chestii. Și mă vreau să înțelegeți. Acest fenomen este faptul că există un fel de timp de valabilitate, să zicem așa, pentru orice lucru care îl face omul, după care se strică. Pentru că omul e păcătos, nimic ce face omul nu este permanent. Asta e problema omului. Noi nu înțelegem că asta privește și lucrurile spirituale care omul le concepe. Adică noi concepem cu, uite, ar fi bine așa, ar fi bine. Foarte frumos. Astea sunt idei. Chiar dacă sunt bune ideile astea, problema lor este că sunt concepute într-o omenire care e decăzută în păcat. Urmarea va fi că oricât de bine te-ai gândit tu, ceea ce produci ca structură de guvern, dacă vrei, sau de organizare într-o familie, sau de organizare într-o biserică, sau ce vrei tu, are un termen de valabilitate, după care se strică și nu mai este bun. Ceea ce înseamnă că se va reorganiza într-o generație, 2, 3, câteva. Na. Uite-te că aici scrie. Uite-te în zilele trecute,
socotește, întreabă pe părinții tăi și pe bătrâni și apoi îți spun ei ce s-a întâmplat. Și apoi, ca să înțelegi și tu ce o să-ți spună bătrânii, uite ce scrie în versetul 8. Când cel prea înalt a dat moștenire neamurilor, când a despărțit pe copiii oamenilor, i-a despărțit. Țineți minte că am început cu treaba asta, a despărțit popoarele, da? A pus hotare popoarelor după numărul copiilor lui Israel. Aici e greșit tradus. De unde știm că e greșit tradus? Păi e foarte simplu. Dacă vă uitați în Septuaginta, versetul 8, nu este niciun Israel. Ci dacă vă uitați la ultimele două cuvinte din versetul 8, scrie Angelon Theon. Angelon Theon. Îngerii lui Dumnezeu, după numărul îngerilor lui Dumnezeu, nu după numărul poporului Israel. Întrebarea este asta. Când înainte de Hristos, evreii au tradus Biblia din ebraică în greacă, ei n-au tradus poporul după numărul poporului Israel. Când a apărut textul ăsta cu poporul Israel? După aia. Păi pe timpul mai târziu, un grup de misticiști din Israel, da? Care știți, îi cunoașteți, pentru că ei au transmis Scriptura. Ei, mazoreții adică, au produs această legendă, că aici de fapt era vorba despre mesagerii lui Dumnezeu, Angelon Theon, nu sunt îngerii lui Dumnezeu, cum scrie în textul original, ci sunt poporul Israel. De fapt, ăia sunt mesagerii lui Dumnezeu. Textul nu asta spune. Deci există un număr de îngeri după care au fost împărțite popoarele. Păi câte popoare sunt? Haideți. 70. 70 de popoare. Deci există 70 de îngeri care conduc popoarele. Vreau să înțelegeți treaba aceasta, este bombă, pentru că schimbă tot contextul istoriei. Să înțelegem ce se întâmplă. Vreau să înțelegeți că acest model de cum este organizat Pământul este un concurs organizat de Dumnezeu, în care Dumnezeu spune: băi, voi 70, care vă lăudați că aveți idei mai bune decât ce am făcut eu, hai să vă văd ce faceți. Uite, fiecare dintre voi un popor, faceți ce vreți acolo, organizați societatea și vreau să văd ce produceți bine. Vă lăudați că o să fie mai bine sub controlul vostru, cu ideile voastre. Hai să văd ce faceți. Și îngerii ăia se apucă să influențeze societățile respective. Când unul dintre ei produce o societate cât de cât mai funcțională, Dumnezeu le dă primat, îi pune în față, le dă stăpânire, le dă influență. Înțelegeți? Iar în momentul în care încep să încalce principiile lui Dumnezeu, Dumnezeu le ia puterea și influența pe care o au. Precum scrie textul în multe locuri în Vechiul Testament, că El pune popoare și le ia din poziție. Dumnezeu face ordine pe pământ până la urmă. El judecă cât are voie să țină o dinastie, o împărăție, dar o face concordant cu principiile sale. El are niște principii, el conduce după principiile respective, dar fiecare dintre acești îngeri au voie în grupul lui de popor pe care el îl conduc să stăpânească după cum e ideile. Că ei au spus, uite, e mai bine așa, e mai bine. De exemplu, ideea asta de democrație a apărut mai întâi nu în Grecia, ci între îngeri. El mai că primul cu ideea că hai să votăm a fost Satana. Așa că nu trebuie să fim foarte mândri de istoria asta. E o moștenire urâtă. Dar, vedeți, problema este că toate aceste modele apar din cauza că îngerii și oamenii căzuți în aceeași rebeliune față de Dumnezeu nu sunt mulțumiți cu modalitatea de conducere pe care o are Dumnezeu, așa că vor altceva. Și acel altceva, ei îl structurează după cum le permite Dumnezeu. Dumnezeu la fiecare le dă voie să își manifeste ordinea. Înseamnă că ăștia sunt îngeri de căzuți. Păi da, îngeri căzuți, bineînțeles. Așa că îngerii aceștia căzuți, pentru că ăia buni, n-au alte idei decât ce a spus Dumnezeu. Îngerii căzuți conduc fiecare popor și apoi, vedeți ideea aceasta în restul capitolului. O să o vedeți.
Dacă ar fi vorba despre asta, despre Israel aici, problema este că traducerea Israel nu are niciun rol, nicio logică, pentru că în momentul când au fost împărțite popoarele, Israelul nici nu există încă. Adică capitolul 10 din Geneza. Israelul nici nu există. Israelul nu e pe lista aia de 70 de popoare. Nu există. Dumnezeu mai târziu îl alege pe Avram și face un popor din el care este al lui. Un lucru care este anunțat, apropo, în capitolul 32, ca o idee a lui Dumnezeu, că el își alege un popor și face din el contrapoziția lui față de toate ideile alea 70 care sunt propuse. Și uitați-vă la concursul care este pus aici. Ăsta e motivul de ce în Noul Testament scrie că tot ce este pe planeta asta este un model, este un fel de scenă pe care tot universul urmărește. Pentru că aici se derulează discuția de cum ar trebui să funcționeze societatea cerească între îngeri. Și ei propun și încearcă pe pământ. Noi suntem experimentul. Înțelegeți? Să știți că nici îngerii ăștia nu știu exact ce vor. Și nu sunt de acord unul cu altul, pentru că nu, 70, fiecare cu ideile lui. Satana la vârf, dar să nu vă imaginați că Satana și îngerii lui sunt uniți. Nu sunt. Au fiecare ideile lui. Dar uite ce scrie versetul 9. Căci partea Domnului este poporul lui, Iacov este partea lui de moștenire. Adică Dumnezeu și-a ales și el un popor care e al lui, adică Iacov, și copiii lui Iacov, adică Israel, mai târziu numit. De acolo vine și numele lor, Israel. Adică Dumnezeu le dă 70 de popoare și vreau să înțelegeți, evreii mai târziu raționalizează această traducere greșită pentru că în versetul premergător, în versetul 7, sunt menționați bătrâni. Și sunt 70 de bătrâni în Israel, țineți minte? Dar nici ăștia nu erau. În momentul în care se vorbește aici, când popoarele au fost împărțite, nu există niciun Israel, nu există niciun 70 de bătrâni ai lui Israel, așa că n-are cum să fie după numărul lor. Ați înțeles ce spun? Da. Traducerea asta e complet greșită. Este din cauza că în Noul Testament, pe timpul Noul Testamental, mazoreții au schimbat textul pentru că ei au crezut că Israelul este singura împlinire profetică, au schimbat textul. Așa de convinși erau că ei au înțeles bine că au schimbat textul, așa simplu. Ceea ce este un lucru interzis. Dar uite că așa am moștenit și noi și traducerea, problema este că acum avem greșeli în text. Și greșeala este în text aici pentru că, și se vede clar că e greșeală, pentru că ne uităm cum v-am arătat Septuaginta cum scrie. Și acolo scrie Angelon Theon, nu scrie niciun Israel, nicăieri. Și dacă vă uitați la textul original evreiesc, în vechi, depinde care îl găsiți, astea noi, care sunt oficializate actual de ei, pe care evreii ortodoxi de acum îl acceptă ca text, acolo Israel scrie. Dar textele vechi, originale, nu scrie așa. Și apoi creștinii, când au tradus din textul original, care îl găsim acum. Adică, din ce text? Păi textul modificat de rabini și de mazoreți mai întâi, unde scrie Israel. Așa că noi traducem Israel, dar nu e corect. Textul pe care Israelul pe timpul lui Iisus îl avea și Iisus și ucenicii, acolo nu scrie Israel, acolo scrie altceva. Acolo scrie îngerii lui Dumnezeu, după numărul îngerilor lui Dumnezeu. Și apoi, căci partea lui Domnului este poporul lui Iacov, este lui moștenirea lui. El a găsit într-un ținut pustiu, într-o singurătate plină de urlete și înfricoșare. L-a înconjurat, l-a îngrijit, l-a păzit ca lumina ochiului lui, ca vulturul care, deci Dumnezeu i-a găsit în pustiu, nu erau nimic de capul lor, i-a format ca popor. Păi unde i-a găsit? În Egipt. Mai întâi l-a găsit pe Avram, dar hai să zicem, înainte de asta, la Avram, e o poveste, dar Dumnezeu aici se referă la Iacov. Asta înseamnă că e povestea lui Iacov și copiilor lui Iacov, da? Deci nu la Avram. I-au găsit în Egipt și i-au scos din Egipt și apoi le-au pus popor, organizare, structură, legi, etc. I-au organizat ca popor cât? Păi exact în pasajul care o să-l studiem data viitoare, în Yitro.
capitolul 18 din Exod. Și apoi legile care le-au pus ca Constituție vin în capitolul 20, care e tot din pasajul lui Tiro. Adică face parte din aceeași porție de text în care e vorba despre guvernul israelit și cum o să guverneze Dumnezeu pe poporul acesta. Deci vreau să cântăriți bine ce vă spun. Astea sunt niște probleme principiale care sunt fundamentul la felul cum trebuie să fie condus un popor, respectiv o biserică, respectiv, dacă vreți, poporul lui Dumnezeu în mod special. Astea sunt idealurile pe care Dumnezeu le pune și n-au nicio treabă cu ceremonii, să știți. De lege ceremonială poți să faci tu tamtamuri de-astea până nu mai vrei și șpagaturi de-astea teologice, că nu ieși din contextul care Dumnezeu l-a pus. Ăsta e principiul care Dumnezeu l-a pus. Noi nu mai studiem legea ca să înțelegem ce a vrut Dumnezeu de fapt. Așa că majoritatea creștinilor, eu nu vorbesc despre oameni care nu știu nimic despre Scriptură, eu zic despre aia care facem spagatul ăsta teologic că este anulat pentru că este lege ceremonială și atunci nu mai citim. Și atunci nu știm ce este acolo. Așa că mare parte din creștinismul modern nu are nicio pricepere despre ce vrea Dumnezeu și cum trebuie Dumnezeu, cum a vrut Dumnezeu să fie organizată societatea credincioasă în jurul său. Omul nu știe nimic, dar își imaginează că îl urmează pe Dumnezeu. Într-una dintre cele mai esențiale lucruri, nu îl urmează pe Dumnezeu. Ați înțeles ce spun? Ce vrea Dumnezeu? Împărăție, democrație, știți ceva? Aveți vreo idee sau nu? Înțelegeți ce vreau să spun? Că nu avem nicio idee, că noi nu studiem treburile astea. Asta este așa. Din câte știu, conducerea lui Dumnezeu a vrut să fie teocrație, adică El să conducă. Și când poporul a cerut un împărat, de fapt pe Dumnezeu le pădau. Teocrația ce înseamnă? Cum e organizată? Care sunt rolurile? Cine le împlinește? Cum se judecă? Cum se face? Totul. Există legi, există principii puse în Scriptură pe care noi nu le mai citim că sunt ceremoniale, cică. N-au nicio treabă cu nicio ceremonie. Scrie. Vreau să înțelegeți. Deci, mai mult decât jumătate din cele 5 cărți ale lui Moise se ocupă cu tema aceasta. Mai mult decât jumătate din lege este despre tema aceasta. Cum este organizată o societate bună, care sunt legile care le aplică, cum le aplică, cine le aplică și cine judecă în ce context. Există clar definit acolo cum trebuie să fie organizat, cine e responsabil pentru ce, dacă nu merge așa, atunci cine e responsabil după aia. Ați înțeles? Deci totul este scris. Dar noi nu citim așa ceva. Așa că nu ne interesează pe noi să studiem, să vedem cum să ne organizăm ca biserică, ca societate. Nu, pe noi nu ne interesează. Ei, vreau să vă conving de un lucru. Când pionierii noștri s-au gândit cum să organizeze biserica, ei s-au gândit, să știți. Și ei au studiat. Și o să discutăm în mod concret cum au organizat ei biserica și de ce. Și ei au scris de ce. Nu au lăsat așa la întâmplare. Și să nu vă imaginați că au organizat-o așa cum o știți voi. Nu are nicio legătură cu ce vedem noi astăzi. Ce au făcut ei atunci. Fundamentul, deci, eu vreau să înțelegeți aici, care Dumnezeu l-a pus, este că există 70 de popoare, care fiecare condusă de un înger căzut, care are vreo idee din asta, că cum trebuie să fie. Trebuie să fie votat, trebuie să fie nu știu cum, trebuie să fie un rege, dar trebuie să fie deștept, trebuie să fie nu știu cum. Dragilor, modelele astea toate au fost rostite de filozofi umani care, inspirați de dracii, au scris. Citiți ce scrie Platon în filozofia lui. Scrie acolo foarte clar. Trebuie să fie unul stăpân și rege, dar ăla trebuie să fie filozof, ca să fie și el deștept, să nu fie un fraier. Deci trebuie să fie un rege, dar nu trebuie să fie moștenit. Și trebuie să fie ales după faptul că este deștept. Și apoi zice, uite, da, există democrație, dar problema democrației este următoarea, este foarte manipulativă. Și are dreptate aici Platon, că nu e un om prost, să știți. El se uită la toate modelele de conducere și spune, problemele la democrație sunt astea, problemele la orice alt model, el le numără toate modelele, oligarhie și așa mai departe, le spune pe toate. Și apoi zice, uite, astea sunt problemele aici, astea sunt problemele aici. Soluția cea mai bună în capul lui este un rege, dar ăla trebuie să fie filozof, trebuie să fie deștept, trebuie să fie ales.
Dar ăla trebuie să aibă toată puterea, să facă ce vrea să facă. Na? Să fie un președinte care după aia trebuie să negocieze cu Parlamentul sau prostii de asta. Mă vreau să înțelegeți, discuția asta, care e o discuție foarte fundamentală pentru existența umană, în biserică nu se face. Asta e și motivul de ce biserica nu știe cum să stea față de politică. Nu știe ce poziție are. Și sunt mulți creștini care sunt pentru lucruri pentru care Dumnezeu n-ar fi în veci pur. Asta e clar. Deci, există deci acest concurs unde Dumnezeu l-a organizat și le-a permis la aceste 70 de popoare să facă ceva. Acei 70 de îngeri sunt constrânși în anumite situații de Dumnezeu să facă cum zice El. Exemplu, în Daniel. În Daniel găsiți că este menționat că statul sau împărăția, care este atunci stăpână, când Daniel discută cu îngerul Gabriel, adică Imperiul Medo-Persan are un înger. Iar acel înger, Gabriel a încercat să negocieze cu el și el nu a vrut cum a vrut Dumnezeu. Iar apoi l-a adus pe Mihael, adică pe Iisus, în ajutor și Mihael l-a convins pe ăla că trebuie să facă așa. Adică vreau să înțelegeți că această idee că sfatul îngerilor, care îl găsiți în multe locuri în Biblie, este numai cu îngeri buni. Nu este corect. Îngerii care erau în sfatul acela au făcut rebeliune. Ei au făcut rebeliune. Asta e poveste care noi nu o știm. Noi știm pentru că nu o studiem și pentru că cărțile care menționează acest lucru nu mai sunt cunoscute pe timpul nostru prea bine. Una este cunoscută, dar nu e originală, așa că n-ai ce să faci cu ea. Asta e cartea Enoch. Pentru că nu știm care parte e originală și care este falsificată de gnosticiștii egipteni. Și așa că nu putem să ne încredem că textul ăla e original. Deși o mare parte este, dar nu se știe care parte. Ok? Și părțile care lipsesc au fost pur și simplu completate de cum au crezut ei că o să scrie. No. Și apoi n-ai cum să te bazezi pe textul. Iar cartea lui Iasher are aceeași problemă. Cartea lui Iasher este un text extra-biblic care menționat în Biblie, din care se citează, care era o carte de istorie, iar apoi cartea Iubilarelor, care din nou este o carte extra-biblică menționată în Biblie, dar e o carte istorică. Este Iubilarele cum i s-au prezentat lui Moise pe muntele Sinai, când Dumnezeu i-a explicat lui Moise toată istoria. Pentru că Moise a scris ce a fost înainte. Dar el ce a scris în Geneza și în rest, au fost doar extrase din toată treaba asta, nu tot. Cartea Iasher și cartea Iubilarelor sunt paralele, povestesc poveste. Pe când povestesc istoria, practic. Ce a avut loc, cine, ce a făcut și așa mai departe. Iasher începe mai devreme, sau nu neapărat mai devreme, începe cu detalii mai devreme, pe când Iubilarele sunt un pic diferite, pun accent mai mult pe dezvoltarea după potop sau problemele spre potop și după potop, care au condus la potop și după potop. Da? Și acolo povestea asta este foarte evidentă. Pentru noi nu este, pentru că noi nu cunoaștem literatura aceasta externă care susține aceste puncte de vedere, nu cunoaștem și nu ne este cunoscut nici textul biblic așa de bine încât să știm. Așa că nu citim treburile astea în perspectiva aceasta. În perspectiva că tot pământul acesta, istoria pământului acesta este o istorie a unui concurs care ține 6.000 de ani, după care se face o judecată. Și Dumnezeu va prezenta El împărția Lui, care ține cât? Ține cât? Veșnic. O veșnicie. Și cum se dovedește că ține o veșnicie? De unde știm? Pentru că El este veșnic. El este veșnic, da, dar nu ăsta e motivul. Deci, din profeție, a cărei Va fi o împărăție de 1000 de ani mai întâi. Asta e, 1000 de ani. Aici ai pus cheia. Dragilor,
1000 de ani este examenul final. Ce societate este gata și în stare să producă o societate care ține 1000 de ani? Este în stare să producă pentru veșnicie ceva, dar nu este în stare niciuna, pentru că niciuna nu a ținut 1000 de ani. O ținut cel mai lung 360 de ani împărăția romană. După asta s-au schimbat. Toate celelalte sunt mai scurte. Grecii, 257 de ani și gata. N-au fost uniți Cei tot. 1000 de ani sunt examenul pentru Dumnezeu? Nu, sunt examenul pentru toți, nu pentru Dumnezeu. Dar Dumnezeu a pus regulile. Și El se supune și El acelor reguli, că El le-a pus, na. Și dovada că tu ești în stare să produci ceva care ține, este că în contextul veșniciei, o zi este 1000 de ani și atât trebuie să țină măcar. Că dacă nu ține o zi, ce să țină? Așa că provocarea pentru acești îngeri este că ei trebuie să producă în timpul de 6000 de ani o societate, dragilor, oricare dintre alea 70, care e în stare să producă o structură care ține 1000 de ani. De ce credeți că a încercat Hitler să facă treaba asta? Credeți că a fost ideea lui? Citiți ce a spus Napoleon și ce a vrut el să facă. Ghici, exact același lucru. Cezar. Și cine încă? Toți ăia care noi îi cinstim că au fost nu știu ce general. Nu, dragilor, ăștia au fost pregătiți de când au fost mici, de grupuri oculte, inspirați de draci, să facă o lume unită și o să o facă așa și așa și așa. Alexandru Macedon, educat de Aristotel, care era din școala ocultă a lui Socrate. Vreau să rumegați bine treaba asta. Vreau să înțelegeți. Este un concurs unde se bat idei, nu se bat popoarele neapărat. Se bat și ele, dar se combat idei. Și acum vreau să înțelegeți. Îngerii ăia nu sunt neapărat că trebuie să câștige ăștia sau ăștia. Să câștige unii, dar să fie stăpân peste lume după aia. Că o face Napoleon, că o face Hitler, dacă o face Stalin, tot atâta e. Lor le convine oricum. Ideea este să se formeze o împărăție mondială, dacă se poate. Și aia să țină cât se poate de mult, pentru că asta e examenul care trebuie să-l facă ei. Și n-au trecut examenul niciunul. Și nu prea mai au timp. Așa că Satana și îngerii lui ei știu exact că le-au trecut timp. Ei n-au pierdut firul cum e cu calendarul. Ei știu că nu au cum să mai treacă examenul. Gata. Dacă știu asta, de ce mai luptă? De ce totuși încă... Să facă, cine știe. Ei nici nu știu exact cum se va face. 7000 de ani, 6000 de ani, ce? Cum? Nu știu. Ce povestește Satana prin teologia catolică este că sunt 1000 de ani pe pământ, cu ducerea papei. Elvis, da. Aș vrea să spun ceva, te rog. Există ceva, stăteam și reflectam un pic, există ceva care le-a luat puterea, să zic așa, sau a fost o mică vreme în care n-au avut nimic de zis, de făcut. Și mă gândeam la versetele acelea, când a zis Domnul Iisus că l-am văzut pe Satana căzând din cer ca un fulger, când a rânduit el 70 de ucenici. Corect. Dar a fost... Eu când am vorbit despre istoria îngerilor și despre problematica îngerilor și lumea supranaturală, am menționat treaba aceasta că Iisus, în lucrarea lui pe pământul acesta, pe lângă faptul că a vindecat oameni și așa mai departe, tema principală a fost atacul față de împărăția pământului acesta și îngerilor răi, pe care el îi provoacă direct. Da, exact. Da. Îi provoacă direct. Când a fost pe muntele în nord, în Hermon, și lângă Cezarea Filipii, și stătea de vorbă cu ucenicii acolo, unde astăzi încă tot este un loc unde a fost templul lui Pan și pe vremuri templul lui Baal acolo, și un loc care era considerat o poartă spre iad, să înțelegeți. Când Iisus apoi spune, eu pe această stâncă o să-mi construiesc biserica și porțile iadului nu pot să stea nimic împotrivă, aici vorbește. Ok, da. Și vorbește despre ofensa care el o face față de îngerii ăștia și spune, ăștia n-au ce să facă.
Eu o să-mi fac biserica mea și ei n-au ce să facă. Pur și simplu, n-au cum să o oprească. Nu? Acolo nu scrie că nici porțile iadului nu pot să... Nu. Acolo scrie așa. Eu o să fac biserică și biserica asta o să-și facă treaba ei și nimeni nu poate să o oprească, nici măcar dracii care stăpânesc aici. Și, într-adevăr, cei 70 de ucenici care au fost puși exact pentru aceasta. Și vedeți că ambiția ucenicilor a fost să meargă până unde trebuie. Toată viața lui Pavel a zis că el trebuie să ajungă în Spania. Asta a spus el. Toată viața lui a avut ambiția asta că trebuie să ajungă în Spania. Deci, Elvis, dar acum dacă vor să facă asta cu noua, cum se zice, o organizație mondială, sunt ultimele încercări ale lui Satana de a uni toți 70, adică toată lumea sub el. Asta e întrebare retorică, bineînțeles că sunt. Normal. Deci vreau să înțelegeți contextul istoriei. Asta e istoria Pământului. Orice s-a întâmplat, oricare e împărat, oricare e stăpân care vreodată o stăpânit, asta a fost contextul. Dar ideea că nu mai au timp pentru 1000 de ani. Păi nu, dar ei de unde să știe exact? Că asta e interpretare profetică, înțelegeți? O fi 1000 de ani așa cum zic ei, o fi 1000 de ani așa cum zicem noi, cine știe? Că ei nu știu. Nici noi nu știm, teoretic, decât prin credință. Și ei nu știu să facă diferența între ce crede unul și ce crede altul. Îngerii studiază, dar de unde să știe ei? Că nici ei nu știu, nici noi nu știm. Exact. Noi studiem și credem. Na. Și apoi dacă Duhul Sfânt ne dă să credem cum trebuie, atunci credem cum trebuie. Și dacă nu, atunci nu. Asta e războiul, dragilor. Practic, Dumnezeu, și mă înțelegeți, Iisus, prin biserică, dovedește modelul lui de conducere. Întrebarea, concluzia clară este următoarea. Biserica trebuie să fie organizată după modelul lui Dumnezeu, nu după modelul lumii acesta. Este clar sau nu? Și este tot la fel de evident în acest context că nu o să fie același model pe care îl are lumea. N-are cum. Și ghici care model o să fie. Credeți că Dumnezeu s-a răzgândit de pe timpul lui Israel până acum? Întrebare. Serioasă. Gândiți-vă serios. Dumnezeu pentru Israel a avut un model de conducere și la noi are altul. Da sau nu? Așa gândesc mulți creștini. Israel a fost teocrație, zicem noi. Corect? Ok, și pe timpul nostru ce vrea Dumnezeu? Spuneți, ce vrea? Care e idealul perfect? Cum ar trebui să fie organizată biserica? Aia nu e teocrație. Cum trebuie să fie organizată biserica? Spuneți. Care sunt legile? Cum funcționează? Haideți. Gândiți-vă serios și spuneți-mi, există vreo diferență între modelul nou testamental și modelul vechi testamental, da sau nu? Haideți, cineva, ziceți ceva, haideți. Nu, Vechiul Testament a fost 12 patriarhi și Noul Testament 12 ucenici. Da, dar asta nu e răspunsul la întrebare. Deci, din nou, există vreo diferență între... Aș putea să spun eu un răspuns și anume, cred că Dumnezeu și-ar dori ca, bine, știm foarte clar, capul bisericii este Domnul Iisus Hristos. Să fim conduși de Duhul Sfânt. Asta ar fi un aspect și mă gândesc că și astăzi, uite, cum a dat prin Ellen White și poate, eu știu, va mai da viziuni, că spune în Maleah că bătrânii voștri vor avea vise, copiii, tinerii voștri. Corect, uite care e problema. Din nou, noi știm ce au spus Ellen White despre treburile astea sau nu știm? Haideți. Da, noi știm. Domnul Iisus e în frunte și noi mergem după El pe cărare și lumina e la spate care ne luminează drumul. Păi bine, nu, acum tu vorbești despre altceva. Asta nu e asta. Deci despre tema guvernului lui Dumnezeu în biserică. A vorbit Ellen White sau nu? Vorbim de organizație aici, nu? Despre organizația bisericii. Despre ce credeți că vorbim? Normal că despre asta vorbim, dar spuneți, a vorbit Ellen White despre asta sau nu? Da, a vorbit, categoric. A vorbit. Și acum noi știm textele alea, să putem să spunem sau nu? La Istoria Sfântă am studiat asta.
parte am studiat, da, bineînțeles, dar a fost marginală, pentru că nu asta a fost subiectul, a fost istorie. Ce spuneam este că, da, eu înțeleg că există, dar uite care e problema. Noi astăzi, ca biserică, noi nu cunoaștem nici ce-o scris Ellen White despre tema aceasta. Nu sunt texte care biserica ca organizație le pune în fața poporului credincioșilor. Adică nu sunt predici despre asta. Nu o să auziți predici despre asta de la niciun pastor angajat la nicio conferință. Să înțelegeți asta. Știți de ce? Că dacă ați auzi, ați vedea că felul cum este organizat nu este același. Și este prea alarmant ca să te confrunte cu ideea că Ellen White n-ar fi fost de acord cu ce fac ei. E prea evident. Nu se poate să prezinte așa ceva. Așa că nu prezintă. Din câte știu, de aia au și trimis-o în Australia să scape pe ea, să facă cam ce vor ei. Asta a fost motivul, da. Și în 1901, asta o să discutăm în detaliu ce s-a întâmplat. În 1901, după ce ea s-a întors, a încercat să facă reformă și a ținut exact 2 ani și gata. După aceasta, de fapt, după 1 an deja, ea au spus, eu nu mă mai bag. Treaba lor. Ce fac ei, treaba lor. Din anul 1902 până în 1915, când a murit, nu s-a dus la nicio singură conferință generală, la niciun camp meeting, la nimic. Nu s-a mai dus. De ce? Pentru că ăștia au luat razna. Nu fac ce vor Dumnezeu, nu vor cum vrea Dumnezeu, așa că nu mă mai bag. Nu mă mai bag, e treaba lor. Și o să vă citesc concret unde scrie treaba asta și ce a spus ea. Și vreau să înțelegeți. Lumea adventă, poporul lui Dumnezeu de astăzi nu știe cum ar trebui să fie organizat, nu știe cum este organizată exact și care e problema, nu știe nimeni. Lumea vede că ceva nu e în regulă, dar nu știe ce. De ce? Că modelul original nu mai avem. În Biblie nu citim ce scrie, pentru că nu mai este lege, pentru că este anulat. Și atunci, ne poți recomanda materiale să studiem pe domeniul? Că nu de Exod 18 și 19, da. Ați înțeles? O să vă recomand în cursul acestei teme tot felul de materiale. Biserica Adventistă este structurată ca Biserica Catolică astăzi, exact după felul lor. Acum vreau să înțelegeți și cum este astăzi, o să discutăm și asta când le vine rândul, dar acum, înainte să ne apucăm de nu știu ce istorie, vreau să înțelegeți că există un model biblic în care Biblia fondează felul cum trebuie să fie organizată societatea. În Israel, în vechime. Și de altă parte, mi se pare deplasat să spui că Biserica Adventistă este Babilon, că mai sunt unii care spun treaba asta și Renat are afirmații clare. Dar nu asta o să fie tema mea. Da, dânsul are afirmații clare în care spune că pare că Biserica va cădea, dar este obiectul suprem al iubirii lui Dumnezeu. O să vedem, dragii mei, vreau să țineți și textul ăla este scos din toate contextele lui. Vreau să vă uitați la următorul lucru, cum v-am spus. Deci noi acum o să ne uităm în primul rând la ce spune Biblia despre cum trebuie să fie organizată societatea sau biserica în modelul original vechi testamental, apoi în modelul nou testamental, apoi în istoria adventă. Și o să vedeți că aplicația pe care au avut-o pionerii noștri a fost biblică. A fost o organizație biblică. Iar apoi o să vedem și ce s-a întâmplat între timp. Și cum suntem astăzi organizați și de ce. Și cine a avut ideile astea. Când. Și cum s-au introdus. Vreau să înțelegeți. Felul în care biserica este organizată astăzi produce probleme, pentru că nu este organizația originală. Dar lumea nu știe de ce. Adică noi vedem problemele care rezultă, vedem pastori cu tot felul de manifestări care nu sunt corecte și nu-ți dați afară din post. Vedem tot felul de chestii și nu vedem dreptate acolo. Ca popor advent, ne uităm la conducerea poporului advent și vedem că ceva nu e în regulă. Dar lumea nu știe ce nu este în regulă. Și există un fel de discrepanță pentru că
doar suntem poporul lui Dumnezeu, înțelegeți? Și dacă suntem poporul lui Dumnezeu, într-un fel trebuie să se manifeste altfel. Și aici este discrepanța. Pentru că nu cunoaștem modelul biblic, respectiv modelul pionierilor noștri, nu avem nicio idee unde greșim ca popor. Așa că poporul dă autoritate celor care conduce unde n-ar trebui să le dea. Când o să scriem treburile astea, eu nu o să vă spun niciodată că trebuie să facem rebeliune, că nu asta este felul cum Dumnezeu rezolvă problemele. Da? Și nu poate un om să se pocăiască pentru biserică. Adică eu să zic, băi, eu știu cum trebuie să fie original, hai să mă duc eu la biserică, să-i spun la pastorul că greșește, să-i spun la... Nu, dragilor, deci asta e ridicol. Nu așa se lucrează, nu asta e metoda lui Dumnezeu, înțelegeți? Doar atunci când Dumnezeu aceste, să zicem așa, înțelegeri biblice le-a pus în capul la mai mulți oameni, va lucra prin acei oameni în biserică și va putea să facă o reformă dacă se va face. Și se va face. Cei 144.000 sunt organizați după sistemul lui Dumnezeu? Sunt organizați. Și nu numai asta, însăși statul Israel, când a fost organizat de Solomon, a fost organizat în 24 de departamente preotești, 12 și 12, fiecare 12 cu câte 12.000 de urmași, ceea ce înseamnă 144.000 și 144.000, în total 288.000 în conducerea, în guvernul lui Solomon. Ați înțeles ce spun? Există o legătură strânsă între felul în care a fost organizat statul, când a fost perfect organizat, și felul cum o să fie organizat sub conducerea lui Dumnezeu la timpul sfârșitului. Nu este nicio diferență. Și vreau să înțelegeți că cucerește planeta Dumnezeu, Iisus, prin intermediul acestor 144.000 de oameni. Nu e nevoie de mai mulți. Că ei sunt autorizați de Dumnezeu să facă tot ce este în împărăția Lui. Și au autorizația de la Dumnezeu, nu de la oameni cu pusul mâinilor și nimic altceva. Nu, Dumnezeu le-a dat Duhul Lui, puterea Lui și ei fac ce vor să facă. Dacă ei dau legi, aia sunt legi. Deci vreau să înțelegeți treaba asta. Perspectiva pe care o să o câștigăm dacă studiem tema aceasta, o să vedem că în Biblie există niște modalități clare după cum trebuie să se funcționeze, care sunt ordinile care Dumnezeu le-a dat. Cum sunt aplicate în istoria Israelului, puteți să vă uitați. Se poate reduce și la familie sau nu? Bineînțeles că principiile de bază de conducere se aplică în familie, dar extinderea asupra familiei, dincolo de familie, într-un popor. Și acum o să discutăm treaba aceasta mai încolo, imediat, bineînțeles, data viitoare o să vorbim și despre familie, pentru că vreau să înțelegeți că modelul familiei este nimic altceva decât modelul original, dar el este extins, sistematizat și extins asupra unui popor întreg, pentru că familia lui Iacov nu mai este doar o familie. Sunt mii și mii de oameni și milioane de oameni. Acum trebuie să-i organizezi cumva. Cum o face Moise, sub conducerea Duhului Sfânt și a socrului său, care îi dă idei? Este pasajul Ietro. Asta e fundamentul vechi testamental. Apoi, bineînțeles, formarea statului Israel prin Solomon și cum a făcut el ordinea. Deși aia o să studiem mai puțin pentru că e prea tehnică. Dar principiile vreau să le cunoașteți. Și în Noul Testament apoi, Iisus, în mod special Iisus, și dacă vreți vă spun capitolele dinainte, de la capitolul 20 din Matei încolo, Iisus se ocupă de tema aceasta, de tema conducerea pământului. Cum se conduce, cum e condusă biserica. Astea sunt principii care sunt puse acolo, sunt puse în text. Iisus explică ucenicilor cum trebuie, cum nu trebuie. Iar apoi, în restul Noului Testament, ucenicii, apostolii, vestesc Evanghelia și în contextul acesta, fiind necesar în anumite locuri, intervin și asupra modalității de conducere și vorbesc despre asta. Cum se conduce, cum nu se conduce. Modelul biblic, după ce îl cunoaștem, cum am spus, o să studiem istoria adventă și o să vedem ce a fost în biserica adventă, cum a fost modelul original, unde s-a ajuns de acolo și cum s-a ajuns.
Și după aia o să aveți foarte multă claritate de ce astăzi se întâmplă ce se întâmplă. Nu o să fie niciun dubiu și nicio surpriză. Dar nici nu o să fie... Deci să nu vă imaginați că dacă acum o să înțelegem treaba asta, o să ne dea dreptul să criticăm pe toți care sunt la conducere aleși de biserică. Să nu vă imagineți treaba asta, că nu asta e corect. Nu asta e modalitatea lui Dumnezeu. Dacă Dumnezeu te autorizează pe tine, o să-ți dea Duhul Său în măsură deplină, așa cum o dată ucenicilor, cu toate semnele care sunt și minunile care o să se facă din cauza aceasta, și atunci o să poți să faci ce vrei. Dar până atunci, stai cu minte și lucrează după sistemul lui Dumnezeu, nu după mintea ta. Da, biserica au greșit, dar asta nu înseamnă că ai dreptul să dai peste cap tot ce s-a făcut. Nu. Sau să te ridici deasupra autorității actuale ale bisericii. Să spui, las că eu o schimb, că nu-i corectă. Corect, nu-i corectă, dar este. Ce? Când Ahab era rege în Israel, era corect? Nu, pentru că Iisus profetizase că trebuie să fie casa lui David. Corect sau nu? Și totuși, uite că Dumnezeu a ținut cont că ăsta e conducătorul și trebuie să țină de el. Și pe el încerca să-l influențeze, nu pe altcineva. Și se confruntă cu el prin intermediul profeților. În primul rând, cei doi martori pe timpul acela au fost Ilie și Elisei. Asta a fost introducerea în tema noastră. Introducerea în tema guvernarea bisericii. Sau guvernarea în general, nu mai a bisericii. Împărăția cerurilor, așa va fi organizată, să știți. Guvernarea după voia lui Dumnezeu. Exact. Cum trebuie să fie organizată o societate? Care e modelul original al lui Dumnezeu? Cum este explicat în Noul și în Vechiul Testament? Și o să vedeți că nu există nicio contradicție în ceea ce spune Iisus sau în ceea ce este modelul vechi testamental original. Eu nu spun vechi testamental în ce s-a făcut, că au făcut izraeliții toate trăznăile, dar asta nu a fost biblic. Dar ce a fost sancționat de Dumnezeu, modelul original, trebuie să-l cunoaștem, trebuie să-l înțelegem în fasetele lui, nuanțele lui, pentru că noi nu știm ce înseamnă practic, dacă numai teoretic filozofăm despre asta. Trebuie să aplicăm practic ceea ce scrie. Ceea ce înseamnă că eu vreau să înțelegeți cum a fost practic în Israel organizat. Pe timpul lui Moise, apoi pe timpul regilor și așa mai departe. Și apoi o să ne uităm pe Noul Testament dacă Iisus cumva face vreo schimbare, adică aduce ceva nou, sau se întoarce de fapt la vechiul sistem pe care el îl pusese din Vechiul Testament deja. Pentru că vreau să înțelegeți foarte clar, ceea ce este evident este că cei care conduc Israelul pe timpul lui, adică cei 70 de bătrâni, nu conduc după metoda lui Dumnezeu. Asta e foarte evident. Înțelegeți ce spun? V-am dat lecția pentru data viitoare. Studiați, vă rog frumos, textul ăla. Vreau să închid cu un text tot din cântarea lui Moise. Și apoi, haideți cu mine la versetul 30 și... Nu știu unde să spun, să citiți. E bine de la 37, haideți. El va zice, unde sunt Dumnezeii lor? Adică îngerii ăia căzuți. Stânca aceea care le slujea de adăpost, Dumnezeii aceia care mâncau grăsimea jertfelor lor, care beau vinul jertfelor lor de băutură, să se scoale, să vă ajute, să vă ocrotească. Să știți, dacă eu sunt Dumnezeu și nu este alt Dumnezeu afară de mine, eu dau viață, eu omor, eu rănesc, eu tămăduiesc și nimeni nu poate scoate pe cineva din mâna mea. Căci îmi ridic mâna spre cer și zic, cât este de adevărat că trăiesc în veci, atât este de adevărat că atunci când voi ascuți fulgerul sabiei mele și voi pune mânia să fac judecată, mă voi răzbuna împotriva potrivnicilor mei și voi pedepsi pe cei ce mă urăsc, sabia mea le va înghiți carnea și îmi voi îmbăta săgețile de sângele celor uciși și prinși din capetele fruntașilor vrăjmașului. Fruntașii vrăjmașului sunt 70. Adică Satana are 70 de îngeri elită care au voie să conducă popoarele. Și ăia o să fie distruși. Și le jură în profeția aceasta. Le jură treaba asta. Vreau să înțelegeți.
Iisus le jură, prin gura lui Moise, prin cântarea lui Moise, le jură. Ce o să cânte cei salvați conduși de 144.000? Ce o să cânte exact? Cântarea lui Moise, dragilor. O să cânte exact cântarea aceasta. Acum Iisus face ordine. Acum El judecă. Acum face ordine între îngerești. Elvis, exact textul acesta, cei care spun că Dumnezeu este numai dragoste, îl spun că este vechi testamental și că atunci a fost răzbunare. În Noul Testament Iisus nu mai este. Apocalipsa este nou testamental, dar e aceeași treabă. Neamuri, cântați laudele poporului lui. Audiți? Acum, apelul care este că după ce Iisus face ordine, nu mai sunt neamurile fiecare cu cum vrea. Nu, acum zice, neamuri, cântați laudele poporului lui, că Dumnezeu răzbună sângele robilor săi. El se răzbună împotriva potrivnicilor săi și face ispășire pentru țara lui, pentru poporul lui. Moise a venit și a rostit toate cuvintele cântării acestea în fața poporului și Iosua, fiul lui Nun, era cu el. După ce a isprăvit Moise de rostit toate cuvintele acestea înainte întregului Israel, le-a zis: puneți-vă la inimă toate cuvintele pe care vă jur astăzi să le porunciți copiilor voștri, ca să păzească și să împlinească toate cuvintele legii acestea, căci nu este un lucru fără însemnătate pentru voi, este viața voastră. Și prin aceasta vă veți lungi zilele în țara pe care o veți lua în stăpânire după ce veți trece Iordanul. Vreți să lungiți zilele în mod propriu la fiecare individ, dar și la împărăție, uite așa se face. Asta e metoda lui Dumnezeu. Cum se face? Metoda lui Dumnezeu. Și o să studiem exact care a fost metoda lui Dumnezeu, cum se organizează o societate, cum trebuie să fie organizată. Familia lui Iacov a fost organizată în modelul acesta, prin intermediul profetic al lui Dumnezeu, prin gura lui Moise și a celorlalți de pe timpul lui. Iar apoi prin gura lui David și Solomon și profeților de pe timpul lor. Există un model destul de clar, care nouă, din păcate, nu ne este cunoscut. Ce autoritate are un pastor și ce autoritate nu are? Ei, după ce studiem treburile astea, o să fie foarte clar. Să știți, o să fie foarte clar. Și o să vedeți că în multe lucruri, pastorii și biserica își iau autoritate unde nu au. Și în alte părți unde au autoritate, nu execută nicio autoritate, nu fac nimic. Ceea ce înseamnă că nu este făcută voia Domnului nici în facere, nici în lăsare. Ați înțeles? Este o problemă sunt păcate de omisie și de comisie. Unele le comitem și unele le omitem. Să le facem și de aia sunt păcate, că nu am făcut ce trebuie. Nu. Și ambele le facem. Și există aceste două părți în lege, apropo. În lege există legi pentru ce nu este voie să faci. V-am explicat celor care au mai fost cu mine că când am vorbit despre seminarul despre lege, am vorbit că legea are 3 părți. Are 3 părți. Deci ceea ce se numește lege are 3 părți. Prima parte, interdicții sau legi de interdicții în care Dumnezeu spune asta să nu faci. Acestea se ascultă prin a nu face. Dacă le faci, ai comis un păcat. Ați înțeles? Asta e păcat de comisie. Pentru că comiți un păcat. Pentru că alte legi, a doua parte din lege, sunt principii care Dumnezeu le spune și spune, uite, du-te, fă asta. Sau fă așa. Și noi nu facem așa. Când nu facem așa, astea sunt păcate, dar nu sunt același grad de păcate. Sunt păcate de omisie. Adică sunt lucruri bune care trebuie făcute, dar nu sunt făcute. Înțelegeți că asta este felul cum legea funcționează în orice țară. Să știți. Oriunde orice țară are legi de aceste două tipuri. Unele care spun, uite, asta n-ai voie să faci. Și apoi altele care spun cum trebuie să faci. Și apoi tu poți să greșești în ambele feluri. Poți să greșești prin a face un lucru care nu trebuie să-l faci sau poți să greșești prin a nu face un lucru care ar trebui să-l faci. Și ambele sunt problematice, dar nu sunt aceeași problemă. Sunt diferite. Sunt legi apodictice, adică asta e limbajul tehnic acum, da? Apodictice, adică acelea care zic asta să nu faci, sau legi cazuistice.
Eu explicam diferența între legi apodictice și cazuistice. Așa se numesc. Da? Dar astea sunt exact acele două feluri de legi care există în legea lui Dumnezeu. Adică legi care interzic ceva, apodictic, adică, asta e doar ce înseamnă cuvântul apodicte, înseamnă că interzice ceva. Da? Și cazuistic înseamnă că vine de la un caz, că dacă se întâmplă X, atunci trebuie să faci așa și așa și așa. De exemplu, toate legile de jertfe sunt exact cazuistice. Adică când se întâmplă X, trebuie să faci Y. Sau legile de structură socială. Dacă cineva face nu știu ce, trebuie să faci așa, trebuie să faci așa. Care nu sunt ceremoniale, dar sunt legi principiale. De exemplu, cineva a împrumutat, ce-a împrumutat a fost furat, treburi de astea. Toate scrie în Biblie treburile astea. Astea nu sunt ceremoniale, nu au nicio treabă cu ceremonii. Dar noi am declarat că nu mai sunt valabile. Așa că noi nu știm cum trebuie să funcționeze de fapt o societate ca lumea. Noi nu știm care treburi ar fi de fapt în lege. Dacă un stat, și acum vreau să înțelegeți, e istorie, s-a apropiat mai mult de modelul lui Dumnezeu, a fost un stat mai de succes. A produs mai multă libertate, mai mult succes, mai multă bogăție, mai multă stare bună pentru toți oamenii care locuiesc în acea țară decât în orice alt loc. Și vreau să înțelegeți treaba aceasta. Integritatea unei societăți, puterea ei, manifestarea pe plan mondial a acestei societăți, se dovedește că funcționează modelul lui Dumnezeu. Se dovedește, istoric. Și o să vorbim despre asta. Dar întâi vreau să cunoașteți exact modelul biblic. Ce spune Biblia? Cum ar trebui să fie organizată o structură, o societate? Care sunt ordinile care există? Care e sistemul? Noi am împărțit-o în felul următor. Există 3 părți într-o societate. Există o legislativă, Parlamentul, care face legi. Există o judicativă, care judecă după aceste legi. Și există o executivă, care face parte din stat. Ei, o să vedeți că în Israel aceste lucruri sunt diferite un pic. Și o să vorbim despre asta. Bun, dragilor, destul pentru astăzi. V-am dat lecția pentru data viitoare. Vă rog, studiați cu intensitate capitolul 18 din Exod. Ăla-i fundamentul pe care construim. Apoi o să studiem și Matei și tot ce scrie în Noul Testament și o să adăugăm și textele din Cronici, eventual, unde vorbește despre structura pe care a făcut-o Solomon. Dacă vreți, citiți-le și pe alea. Da? Elvis, ne-ai spus prima lege. Prima lege ce nu e voie, a doua sunt principiile și a treia este omiterea sau care este a treia? Nu, a treia sunt exemple. Deci v-am spus că sunt 3 părți în lege și prima parte este apodictică, adică a doua parte este principii, unde Dumnezeu spune fă așa, și a treia parte sunt cazuri de precedență. Interdicții. Nu, sunt cazuri de precedență. Cazuri de precedență înseamnă următorul lucru. În orice fel de judecată există cazuri de precedență, ceea ce înseamnă că eu nu pot să judec și să aplic această lege, fie oricare lege, într-un alt fel decât a fost aplicată istoric. Pentru că e nedrept că cineva a făcut X, a fost pedepsit în modelul acesta și apoi vine altul mai târziu și este pedepsit pentru același lucru mult mai grav sau mult mai puțin grav. Înțelegeți ce spun? Elvis, numai puțin. De exemplu, dacă cineva a călcat sabatul, a fost omorât și acum nu mai e omorât că a călcat. Dacă călcăm sabatul, nu murim. Hai. O să discutăm despre asta. Nu e adevărat. O să fie omorât, dar nu așa cum credeți. Nu. Iar în mod istoric nu a fost omorât, decât prin modelul lui Dumnezeu. Dumnezeu a omorât pe oamenii aia. Poporul lui Israel n-a făcut asta niciodată. Și asta e trecut în istoria lor. Ei n-au omorât pe nimeni că nu ținut sabatul. Vreau să înțelegeți asta. Da, există o lege, dar există ca să existe un principiu, nu ca să înțelegem importanța principiului, nu ca să se apuce oamenii să omoare între ei pentru că n-au ținut sabatul după cum trebuie să o țină. Ați înțeles? Nu. Despre ce vorbeam este altceva.
Deci nu mai schimbați tema, vă rog frumos. Rămâneți la temă, cu capul în ordine. Eu știu că vă sare gândul nu știu unde și Cami, puneți hățurile la calul ăla și controlează, că nu e bine să sară peste tot. Deci vorbeam despre 3 feluri de legi sau 3 părți din lege. În lege există cele 2 părți care pun legea și a 3-a parte care aplică legea. Adică o lege apodictică și o lege cazuistică care spune ce nu trebuie să faci și ce trebuie să faci și apoi o lege aplicativă în care se aplică legea pe care este deja. Asta o vedeți în toată Scriptura. O vedeți în Isaia. Când Dumnezeu jură poporului Israel că o să vă facă exact ce v-am spus și se referă la Levitic 27 și 26 și zice că o să vă fac acum exact ce v-am spus că o să vă fac. Și vă fac asta acum și după aia dacă nu vă pocăiți o să vă fac următoarea și exact cum scrie în lege face. Că așa scrie în lege, na. Și există, prin aceasta există cazuri de precedență în care putem să vedem în precedent când a fost cazul ca această lege să fie încălcată, legea X, Dumnezeu cum a aplicat-o. Când David a încălcat legea de tipul ăsta sau celălalt, cum a fost aplicată legea asupra lui? Păi, uite acolo vezi cum aplică Dumnezeu legea. Dacă vrei să înțelegi cu adevărat legea, trebuie să înțelegi legea mai întâi, adică cele 5 cărți ale lui Moise, să înțelegi legile de interdicție care sunt acolo și legile de porunci care sunt acolo, care spun, uite, fă așa, fă asta, fă aia. Și apoi să vezi când n-au făcut așa, sau când au făcut ceea ce Dumnezeu a spus să nu facă, ce a făcut Dumnezeu. Cum a umblat cu ei. Că asta e tot așa o problemă de lege. Este cum se aplică legea. Înțelegeți? Nu. Și apoi când un judecător judecă, întotdeauna citează cazul de precedență, pentru că spune, noi judecăm în modelul care s-a judecat în anul nu știu care, în judecata nu știu care, între ăsta și ăsta, pentru ca să nu facem pedepse disproporționate și să pedepsim pe nedrept, pe unul mai tare și pe altul mai puțin tare, pentru aceeași păcat. Ați înțeles? Așa că în lege se ia referință la cazuri trecute. Bun. Destul, dragilor. Până în ziua de astăzi este precedențial. Bineînțeles, se folosește în sistemele legale în fiecare țară, oriunde se folosește. E ceva normal. Și în Biblie există la fel. No. Bun, destul. O să vorbim despre detaliile astea mai încolo, când vorbim despre textul biblic din nou. Vă rog, Parashat Yitro. Da? Parashat Yitro este porția și acum, haideți să vedem. Ok? Hai să vedem, că eu aș vrea să vă dau un pic mai multe detalii. Mai multe detalii. Și acum poate mă întorc că nu mai ne trebuie textul. Deci vreau să vă dau mai multe detalii asupra la pasajul pe care îl studiați. Și există texte conectate, dacă vreți așa, cu asta. Conectate cu pasajul Yitro. Vreau să citiți Isaia, capitolul 6 și Isaia, capitolul 9 și Matei, capitolul 5. Ați înțeles? Da. Bun. Deci vreau să înțelegeți. Pentru că la Torah, adică la citirea din Parashat Hashavua, porția de săptămână, se adaugă ceea ce se numește Haftorah, ceea ce se adaugă la Torah, care sunt texte din alte scrieri din Vechiul Testament, care sunt în legătură tematic cu ceea ce se discută în pasajul Yitro. Și aici este capitolul 6 până la 9 în Isaia. În specific capitolul 6 și capitolul 9. Mai ales începutul capitolului 6 și începutul capitolului 9 sunt pasaje care vorbesc despre aceeași lucru. Și aș vrea să citiți. Matei, capitolul 5, la fel. Matei, capitolul 5 este e un pasaj foarte important, deci vreau să-l citiți, că este și ăsta în legătură. Și o să vedem. Ok, destul pentru astăzi. Oricum. Deci știți ce să studiați, da? Tată, îți mulțumim pentru
harul Tău, pentru faptul că avem libertatea de a studia cuvântul Tău. Te rugăm să binecuvântezi Tu, să sedimenteze în inima noastră cuvântele Tale, să fie ca o sămânță, să răsară în viața noastră principii și idei de la Tine și să crească în viața noastră, să se poate aplica și să devină principii după care noi trăim. Te rugăm să fii lăudat Tu în viața noastră în felul acesta și îți mulțumim pentru aceasta în numele lui Iisus. Amin.